Cea de-a patra echipă este formată din elevii Corduneanu Huci Maria, Leat Anabela Elena, dascălul Andreea Iasmin și Șerban Andreea. Ei reprezintă Colegiul Național Petru Rareș și au avut ca profesor coordonator pe domnul Teodor Negru. Invit toată echipa pe scenă. Proiectul se cheamă Resort Ski Piatra Neamț. Poftim microfonul. Și așteptăm o secundă. Din păcate, astăzi sunt doar eu. Echipa n-a putut participa, n-a putut sta până la final. Ok, mult succes! Bună ziua tuturor! Numele meu este Maria Corduneanu și astăzi vreau să vă prezint ideea mea de afaceri, care până la urmă are ca scop să revitalizeze turismul din Piatra Neamț și să dezvolte mai mult infrastructura care deja este prezentă, doar că nu este utilizată în momentul de față. În primul rând, vreau să vă amintesc că pârtia Cozla a fost deschisă pentru mai mulți ani, însă în momentul de față este închisă. Pentru copii, cel puțin, o văd ca fiind un plus major și în cazul meu, dacă nu ar fi existat această pârtie de schi, probabil nu aș fi practicat acest sport, care este un sport extraordinar. Ideea noastră de afaceri s-ar pune în practică destul de rapid. În primul rând, tocmai am spus că infrastructura este deja prezentă, deci doar aplicarea stratului acestui covor sintetic ar fi realizat în maxim un an, nici măcar. Resort Ski Piatra Neamț aduce noutatea unei pârtii schi sintetice, care ar putea fi folosită și pe parcursul verii, pe tot parcursul anului, indiferent de temperaturi. Acesta este și dezavantajul pârtiei din Piatra Neamț, faptul că se află la o altitudine destul de joasă, aproximativ 650 de metri, ceea ce nu favorizează în niciun caz zăpada și nici măcar zăpada artificială produsă cu ajutorul tunurilor de zăpadă. În același timp am adăugat și acest centru de închirieri, care este esențial, și un bar pentru relaxare. Profitul anual îl puteți vedea mai jos. Acest profit, din acesta 4% îl redirecționăm către cheltuielile de publicitate, iar profitul final îl vom investi mai mult în dezvoltarea mai majoră a proiectului nostru. Accesul la pârtia de schi este destul de ușor, toată lumea știe, avem telegondola, teleschiul și în același timp se poate ajunge foarte ușor și într-o scurtă plimbare prin pădure. Voi începe să vorbesc despre fiecare în parte. În primul rând, pârtia de schi este esențială, materialul sintetic este elementul de noutate în acest oraș. În momentul de față există doar 2 pârtii sintetice în România, mai exact pârtia din Brașov și pârtia din Cavnic. Și în momentul de față este foarte cerută și foarte multe persoane participă, practică acest sport pe acest tip de pârtii. Aceasta este suprafața pe care am folosit-o. Am găsit o firmă care produce astfel de material în Italia și peste 200 de pârtii folosesc acest material pentru pârtii. Foarte mulți profesioniști practică, se pregătesc de fapt pentru sezonul de schi din iarnă pe aceste pârtii în timpul verii, astfel nu își ies din formă. Aceasta este o idee de cum ar arăta pe viitor probabil pârtia. În același timp se poate observa în imaginea din dreapta că este și un schelet metalic pe care ar fi o șină de bob. Asta ar fi și un plan de viitor pentru pârtia noastră, pentru că zona Cozla este foarte întinsă. Pentru centrul de închirieri este alt punct esențial, pentru că sunt foarte mulți oameni care probabil nu ar ști despre această pârtie, nu ar veni pregătiți și când ar ajunge acolo pe pârtie chiar ar vrea să o încerce. Avem echipamente de toate felurile, în același timp punctul de relaxare, acest minibar unde servim fel de fel de produse, atât cumpărate cât și realizate manual acolo. Furnizori am putea avea ca magazinele locale. Această idee de ce
am putea servi ceaiuri, sandvișuri, vin fiert, orice și-ar dori cumpărătorii. În același timp, aici am făcut un tabel cu lunile în care ar putea fi, în care ar veni foarte mulți turiști. În primul rând, în luna august vreau să subliniez faptul că în fiecare an are loc competiția de downhill Tare ca Piatra. În anul acesta va fi între 25 și 27 august. Această pârtie unește foarte multe persoane din întreaga țară și pasionați de fapt de sporturile extreme, deci clar o să fie interesați și de pârtia de schi. Și vreau să subliniez că am realizat și un chestionar de opinie la care au răspuns mai multe persoane din întreaga țară. Am încercat să-l trimit la cât mai multe persoane. Prima întrebare a fost dacă ei cred că ar aduce un plus turismului din Piatra Neamț. După cum vedeți, a fost un sondaj la care majoritatea au răspuns cu da. Următoarea întrebare, dacă ar dezvolta și micile afaceri din oraș, mă gândesc că ar aduce foarte mulți turiști în zonă, deci și micile afaceri din oraș ar fi la fel de afectate, s-ar dezvolta mai mult. Și ultima întrebare a fost dacă le-ar plăcea să schieze pe tot parcursul anului. Mie una mi-ar plăcea foarte mult, sper să fie și posibil. Vă mulțumesc și acesta a fost proiectul meu. Ok, mai aveai un minut? Ai terminat în 4 minute, juriul. Încep eu? Felicitări pentru idee, felicitări pentru prezentare. Ce face echipa? Unde este echipa? Nu a putut sta până la capăt, din păcate. Sperăm că... Ei bine, să știi că în antreprenorial nu de puține vor fi situațiile în care echipa te lasă, dar e o mare oportunitate pentru că poți să creezi alte echipe, să formezi alți oameni. Felicitări pentru că nu ai dat și tu înapoi și că ești aici prezentă, pe scenă. Pe mine una să știi că m-ai convins. Mi-a plăcut structura planului de afaceri, mi-a plăcut prezentarea, mi-a plăcut foarte mult ideea. De unde a venit ideea? Mai mult din partea mea, pentru că sunt o amatoare de schi și faptul că s-a închis pârtia din Piatra mi-a afectat într-un fel această pregătire. Mai ales că pârtia de schi e foarte aproape de oraș, în alte zone trebuie să merg cam 2 ore pentru a ajunge la pârtii și, în general, mai ales accesul cu mașina este foarte dificil, pentru că trebuie lanțuri sau mașină 4x4, deci o pârtie aici foarte aproape și mai ales pe care aș putea schia și vara ar aduce un plus enorm. Eu nu o să intru în detalii pentru că sunt sigură că ceilalți membri o să spună întrebări. Încă o dată felicitări și vreau să spun că pe mine una m-ai convins, chiar dacă 4-5 ore cât facem până aici, de la București? 4 ore și jumătate, 5 ore reprezintă distanța de drum în ore până când ajungem. Eu una să știi că mi-aș pune schiurile în Valita. Puteți închiria de aici. Dar mi-ai dat ideea că nici măcar nu trebuie să mai... Bravo, da, exact, nici nu mai trebuie să-mi care echipamentul pentru că îl găsesc aici, iar prețurile sunt într-adevăr convenabile. Felicitări încă o dată! Și mie mi-a plăcut mult ideea. Am 2 întrebări. Una este legată de infrastructură. Ai zis că este deja existentă. Ați luat legătura cu primăria? Nu am luat legătura cu primăria, am încercat să mă documentez cât mai mult să aflu. Din câte am înțeles, terenul ar fi închiriat în momentul de față. Nu am aflat, n-am reușit să găsesc mai multe informații. Însă m-am gândit că cu acest plan de afaceri aș putea convinge într-o anumită măsură. Da, dacă rămânea domnul primar în sală, puteai să vorbești direct cu domnul primar. Asta eu văd că ar putea fi o provocare. În primul rând o văd și ca o pierdere faptul că există toată această infrastructură și nu este folosită. Și mai ales și telegondola era să intre în faliment, deci... Am înțeles. Și am văzut că ai nevoie de fonduri destul de mari pentru a demara afacerea. Te-ai gândit cum o să faci rost de bani? Aș apela la fondurile europene. Problema e că mi se pare destul... Acesta ar fi cel mai ușor lucru, doar cel mai convenabil, de fapt. Mai ușor nu prea, dar... Cum am spus și în prezentare, tot așa, cu împrumut bancar, eventual. Înțeles. Bine, felicitări pentru idee. Mulțumesc.
Da, felicitări pentru idee, pentru prezentare. La fel, mă gândeam că cumva aici la ce ține de pârtia de schi, tot ce înseamnă infrastructură, ar trebui să se întâmple în parteneriat cu autoritățile și văd aici un parteneriat public-privat prin care ei să pună la dispoziție terenul și echipa ta să se ocupe de administrarea lui și în cele mai bune condiții. Și se întâmplă asta în mai multe orașe din țară. Sper să ai succes și aici, să reușești să convingi. Proiectul este foarte ambițios, o investiție destul de mare, dar cu ajutorul fondurilor europene, cum ai spus și tu, sper să îl pui în practică și să reușești să-l duci la final. Felicitări! Acum, antreprenorii sunt oameni extrem de conectați la realitate și nu se sperie ușor. E clar că planul tău de afaceri va avea de înfruntat niște realități dure și realitățile nu sunt ale neamțului, sunt ale României. În consecință, spuneai tu în prezentarea planului de afaceri că Telegondola era să intre în faliment. Hai să facem așa, o întrebare, nu neapărat către tine, ci către sală. De ce credeți voi că Telegondola era să intre în faliment? Răspunde cineva? Hai! Așa, bun, un răspuns. Te rog. Perfect, 2. Hai, mai e cineva? Lipsa turiștilor. 3. Perfect. Bun, facem o pârtie de schi. Accesăm fondurile europene. Ne dă primăria terenul, concesiune, nu 20 de ani, 50 de ani. Ajungem unde? La lipsa turiștilor. Deci, am un tips pentru tine. Îmi place planul de afaceri. Îmi plac toate planurile de afaceri care aduc rezultate bune în economiile locale și în economia națională. Faceți o emulație. Astăzi trăim foarte mult în virtual. Eu sunt extrem de recunoscătoare că aveți timp să stați astăzi aici alături de noi fizic, să simțim energia de la noi la voi, de la voi la noi și așa mai departe. Apucă-te și pune presiune pe autoritățile locale și autoritățile centrale. Poți să faci lucrul acesta doar prin comunicare. Comunicare înseamnă cont de Facebook, cont de Twitter, cont de TikTok, cont de Instagram. Pune toți colegii tăi din liceu, îmbracă profesoarele, profesorii, provoacă-i să pună o fotografie cu ei pe pârtia de schi, spune-le ce fel de bere, cafea și așa mai departe și-ar dori să bea în vârful muntelui și astfel se provoacă și se propagă tot ceea ce înseamnă promovare. Niciun fel de business, dar niciun fel nu va rezista fără promovare și un marketing adecvat. Deci sfatul meu este așa, să nu te descurajezi, da, este un proiect extrem de ambițios, mă bucur că ai avut curaj și n-ai cedat, asta înseamnă stofă, să nu uiți asta niciodată. Când toți cei de lângă tine fug și tu rămâi, înseamnă că ai stofă, da? Și dă-i bice mai departe, pune-n plan de afaceri inclusiv partea de marketing, creează-ți, nu știu, site-ul, conturile și așa mai departe și dacă ajungi în finală să ai încă un slide acolo în care să spui de ce iubești neamțul, de ce vrei să fie promovat și cum o să-l promovezi la nivel național. Felicitări! Mulțumesc! Felicitări și mult succes!